Hai, tată, dă-i, ia-o. Asta e pentru domnișoare, pentru dame și pentru cucoane care trag de fiare. Hai să facem toată noaptea. Știu că-ți place. Ai togikistonme, fazla din jonme, ba peşiman bio bio. Agar yodat kunam dardam shavad zud, faromushat kunam chashmam shavad kur. Hasham khurdam azizam peshi royad, va fodorud mestom tolla baki gur. Mahkuluchit, devunash mekhunumu, yak machaki devunam ke, tami furam binum te, va. Ku farzandakum ki joda, ya fayrujku binum sha. بچم ترا یاد کردم اچه تا فریاد کردم